de unde proveneau oștenii lui Vlad. Există, să zic așa, 3 principale bazine de recrutare. Deci, hai să începem sistematic. Voievodul în jurul său are și el un anumit număr de câteva zeci, poate până la 102 de oșteni ai lui, care și plătește și stau mereu sub arme în jurul lui ca să-l păzească, ca să facă niște incursiuni pe la vecinii prietenii lui sași de peste munți, chestii de genul ăsta. Apoi, pe lângă acest corp, acest nucleu, principala sursă de aprovizionare sunt cetele boierești. De aceea este atât de important să-ți ții aproape pe boieri. Oricât de dușmanul să fie la un moment dat, este mai bine să-i mituiești, să te susțină politic și militar când este nevoie. Și în principal, să nu conspire împotriva ta. Mi-aduc aminte de un citat din The Art of the Deal al lui Trump. Spune la un moment dat că cel mai bine este ca unul dușmanii tăi să ți apropii cât mai mult, să îl ai întotdeauna în vedere, ca să nu lucreze prin spatele tău. Aceasta este și înțelegerea unui voievod. Știți cum este, cum spune proverbul românesc? Țineți prieteni aproape, iar pe dușmani și mai aproape. A doua sursă sunt cnejii. Acești mici boiernași de țară care stăpânesc cel mult un sat, sunt 2-3 într-un sat, 2-3 familii într-un sat. Într-o astfel de familie vine un participant la campanie și se strâng acolo câteva sute de cneji în toată țara. Iar boierii vin și cu 1, 2, 3, 4, 10 cetași în funcție de cât de mult are resurse și cât de mult reușește să se forfileze. Că poate dacă boierul vede că nu prea iese nimic în campania respectivă, se face și el că participă la bătălie, nu? Trimite acolo să fie lăsat în pace, trimite câțiva soldați. Și în fine, a treia cale sunt mercenarii, care sunt trupele hiper specializate, adică dacă ai nevoie să-ți apere o cetate cu niște bombarde, să ai nevoie de faci un asediu a unei cetăți, atunci îți trebuie neapărat trupe profesioniste capabile să-ți construiască și să manevreze trebușeturi și alte arme, artilerie de asediu tradițională pe bază de torsiune sau de contragreutăți. Tunuri, oricum, sunt extrem de complexe, drept pentru care nici nu le mai vedem după Vlad Dracul, nu mai avem indicii atât de clare, pentru că sunt, repet, foarte, foarte scumpe. Existau alternative mai ieftine, ca să zic așa, cu atât mai mult la voievozii noștri care nu dispuneau de cele mai multe resurse deloc comparabile cu ale vecinilor lor maghiari sau polonezi.